Un al cincilea factor îl reprezintă prieteniile autentice centrate. Poate nu vă sună familiar acest cuvânt, prietenii autentice centrate. Și vom explica ce înseamnă acest lucru. Acest gen de prietenii sunt extrem de rare. Dar noi nu am fost creați să trăim singuri. Nu am fost creați să fim independenți. Vrem, nu vrem, suntem ca într-o rețea, depindem unii de alții. O prietenie autentică centrată este atunci când un prieten are curajul să te privească în ochi și să-ți spună ce greșești. Iar tu să meditezi, să-i mulțumești și să-l îmbrățișezi pentru curajul și autenticitatea lui. O prietenie centrată are legătură cu 4 aspecte importante. În primul rând, ce gândești, să fie pe aceeași frecvență cu ceea ce vorbim, dar mai ales cu ceea ce simțim și felul cum acționăm. De obicei, lucrurile stau puțin diferit și acum fiecare putem să ne facem așa o autoanaliză. Una gândim, alta vorbim, mai ales dacă avem și interese, cu totul altceva simțim și de obicei în altfel acționăm. Este foarte importantă prietenia. De ce este importantă prietenia? Are legătură tot cu stima de sine. O prietenie autentică îți creează un sentiment de apartenență, un sentiment de siguranță și stabilitate. Să știi că la orice oră poți să pui mâna pe telefon, să suni prietenul, să spui problema și el să spună da, vin imediat și vedem să găsim o soluție. Acest gen de prietenii sunt mai valoroase decât absolut orice, pentru că sunt extrem de rare. Dar pentru a putea beneficia de astfel de prietenii este în primul rând nevoie să fim noi prieteni, noi să fim cei care oferim acest gen de prietenie și în felul acesta vom vedea că și ceilalți vor reacționa după felul cum ne comportăm noi. Un al 6-lea factor care ne păstrează frumusețea și vitalitatea fizică îl reprezintă optimismul și simțul umorului. Nici nu este nevoie să vorbim prea mult despre această calitate, pentru că întotdeauna persoana optimistă vede partea plină, jumătatea plină a paharului. Mai ales dacă avem și simțul umorului sau ne dezvoltăm simțul umorului în așa fel încât să nu lezăm conștiința, să nu lezăm pe ceilalți, creează în noi bună dispoziție. Optimismul și râsul sau simțul umorului creează în corp alcalinitate emoțională, cei hormoni ai bunei dispoziții. Și ați văzut de ce comedianții au mare succes, de ce actorii au mare succes, în special cei de comedie, pentru că pot să creeze aceste stări de bună dispoziție de care avem atât de mare nevoie în prezent. Este interesant că și trăsăturile feței se văd diferit la o persoană optimistă și una pesimistă. De aceea nu uitați întotdeauna, în fiecare situație, chiar dacă este deranjantă, chiar dacă se creează un disconfort, acolo este și o sămânță de binefacere. Putem să învățăm o lecție valoroasă care ne ajută să depășim momentele. Râsul este cel mai bun medicament. Dacă am ști să râdem, mai ales de propriile greșeli, de propriile imperfecțiuni, medicamentele s-ar diminua foarte mult consumul de medicamente. Un al 7-lea factor, despre care voi vorbi foarte puțin, îl reprezintă spiritualitatea. De fapt, spiritualitatea ar trebui să fie fundamentul pe care omul își clădește viitorul. Este important ca fiecare om să recunoască forța supremă care guvernează și care menține viața pe pământ și are dreptul să stabilească normele morale cu privire la bine și la rău, principiile care să ne clădească, pe care să ne clădim viața. Este interesant cum grecii și romanii din antichitate, atunci când creau ceva în domeniul artei, ceva durabil, ei spuneau că au geniu. Cu alte cuvinte, recunoșteau sursa inspirației ca fiind una divină, una din exterior. Însă, odată cu apariția epocii renașterii, atunci omul nu mai are geniu sau nu mai are inspirație, ci omul a devenit geniu. Omul este inspirat. A schimbat acest centru de greutate, iar omul, egoul
personal a devenit centrul universului. De ce este importantă spiritualitatea autentică? Pentru că în momentul când recunoaștem că totul în jurul nostru poartă amprenta unui arhitect cu o inteligență net superioară, legile naturii, legile vieții, arată că noi suntem simpli chiriași în această lume, pe acest pământ. Și atunci se dezvoltă în noi un sentiment care este din ce în ce mai rar, și anume smerenia. Smerenia ne ajută să ne recunoaștem locul în această lume și să prețuim tot ce are legătură cu noi. În momentul când începe să se dezvolte în noi smerenia aceasta autentică, vom vedea că vom prețui valori net superioare, cum ar fi familia, prieteniile, lucrurile care pentru societate nu prea mai au valoare, deja pentru noi încep să devină centrul universului nostru. Și nu avem motive mai mari de recunoștință față de Creatorul nostru pentru toate binecuvântările și frumusețile care ne înconjoară. Faptul că avem simțuri, faptul că ne bucurăm de atât de multe lucruri, merită să acordăm venerație celui care ne-a creat. Un al optulea factor îl reprezintă faptul de a ne stabili scopuri clare și precise în viață. De ce este important să ne stabilim țeluri precise în viață? Pentru că un țel major în viață este exact ca o țintă la care vrem să ajungem. De exemplu, dacă vrem să mergem într-o țară străină sau să călătorim într-o țară străină, sunt acele stații intermediare. Când avem un scop precis și îl urmărim, vom observa că fiecare obiectiv mic atins dezvoltă în noi o conștiință a succesului și o încredere în sine care are legătură tot cu creșterea stimei de sine. De aceea este foarte important, dacă sunteți la o anumită vârstă, cum sunt eu acum, să nu ne stabilim ca obiectiv pensionarea, să nu ne stabilim ca obiectiv lucrurile care au legătură cu finish. Trebuie să ne stabilim ca țel obiective care au legătură cu acțiunea permanentă, pentru că asta este viața noastră, trebuie să o facem să curgă într-un mod permanent. Așadar, stabilirea unui scop precis în viață și obiective intermediare au legătură cu conștiința succesului, dar și cu creșterea capacității și încrederii în sine și are legătură cu acțiunea. Așadar, dragii mei, ca o concluzie, am vorbit despre 8 factori care ne pot ajuta să ne păstrăm frumusețea și vitalitatea toată viața. Pot fi mult mai mulți, eu am ales să vorbesc doar despre aceștia 8. Bunătatea are legătură cu generozitatea și cu starea de bine, cu o conștiință curată. O conștiință curată are legătură cu un somn de foarte bună calitate și atunci ne refacem organismul foarte bine. Am văzut că este important să practicăm cumpătarea sau moderația în toate aspectele vieții noastre. Tot ce are legătură cu excesul are legătură cu supra-solicitarea și uzura. Am văzut că este importantă mișcarea și gimnastica personalizată pentru a ne menține starea de bine, dar foarte important să ne menținem articulațiile cât mai mobile și cât mai flexibile. Mișcare multă înseamnă colagen mai mult în organismul nostru și, bineînțeles, și un corp detoxifiat. Este important să practicăm hobby-uri care ne produc bucurie, pentru că practicarea hobby-urilor are legătură cu producția de endorfine și dezvoltarea capacității mentale și creative. Am văzut că este important să avem prietenii autentice, de foarte bună calitate. Prieteniile au legătură cu centrarea despre care am vorbit, în primul rând felul cum gândim despre prietenii noștri, cum vorbim cu ei și despre ei, ce simțim când ne gândim la prietenii noștri, dar și cum acționăm atunci când ei au nevoie de noi. În al 6-lea factor am vorbit despre optimism și simțul umorului. Optimismul și simțul umorului, mai ales râsul copios de bună calitate, are legătură cu producția de endorfine. Râsul poate fi prescris la orice vârstă pentru că aduce stare de bine. Am vorbit despre spiritualitate. Este foarte important să practicăm spiritualitatea, să cunoaștem mai multe lucruri despre Creator, pentru că în felul acesta se va dezvolta în noi sentimente
de venerație, dar și acea smerenie specifică omului care îl recunoaște pe Dumnezeu drept creator. Și am vorbit un al optelea factor și despre stabilirea scopurilor precise în viață, pentru că acestea trezesc conștiința succesului și întotdeauna obiectivele și scopurile în viață au legătură cu acțiunea permanentă și noi trebuie să fim într-o permanentă mișcare. Așadar, dragii mei, vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc o zi minunată în continuare, nu uitați să vă abonați, dacă aveți sugestii, dacă aveți subiecte preferate, dorim să le dezbatem și nu uitați că puteți alege să fiți sănătoși, frumoși și fericiți.